Aproape 7.000 de dosare s-au aflat pe rolul instanțelor din cadrul judecătoriei Râmnicu-Sărat în 2017. Situația este una alarmantă în condițiile în care, deși în schema de personal apar 7 judecători, doar 3 dintre aceștia au fost activi. Astfel, judecătoria Râmnicu-Sărat se află pe primul loc pe țară în ceea ce privește încărcătura medie per judecător. Încărcătura medie per judecător, 2338,6 cauze. Cu privire la această încărcătură, vreau să menționez că este cea mai mare încărcătură pe judecător dintre toate judecătoriile din țară. Numai judecătoria Bârlada a mai depășit 2000 de dosare pe judecător, undeva la 2100 este judecătoria Bârlad. Judecătoria Râmnicu-Sărat, din acest punct de vedere, a avut cea mai mare încărcătură. Schema de judecători este de 7 judecători, au funcționat efectiv numai 3 judecători, președintele instanței reducându-și activitatea și fiind o bună perioadă pletat în susținerea unor examene. Numărul de dosare aflate pe rolul instanțelor judecătoriei Râmnicu-Sărat este aproape la fel de mare ca cel înregistrat anul trecut la Tribunalul Buzău, unde au activat însă 27 de judecători, nu doar 3 magistrați ca în cazul instanței din Râmnicu-Sărat. Judecătoria Râmnicu-Sărat a avut de soluționat în cursul anului trecut 6.782 cauze, volum de activitate în creștere cu 459 cauze față de anul 2016, când pe rolul instanței au fost 6.323 dosare. Creșterea este de 7,25%. Un număr mare de dosare judecate în 2017 s-a înregistrat și la o altă judecătorie din județul Buzău, cea orașului Pătrlagele. Aici, anul trecut, un judecător a avut de soluționat în medie 1.887 de dosare, cu mult peste media națională.